Banatului, așa cum v-am promis, hit după hit, 2016. Danezu Music, Danezu Music. Viața mea a început cu barbut pe lângă bloc și în timp am simțit gustul crud de vagabond. Vindeam, cumpăram lucruri de nimic, până bunul Dumnezeu m-a ajutat să mă ridic. Am început să simt gustul banilor, din cauza lor era de atâtea ori să mor. Răutatea și firma mi-au adus bani, dar puterea banului mi-a adus și dușman. Am început să simt gustul banilor, din cauza lor era de atâtea ori să mor. Răutatea și firma mi-au adus bani, dar puterea banului mi-a adus și dușman. Nu am primit nimic de la mama, de la tata, așa am început să-mi iau în mână singur soarta. De mic copil să fac fapte și să risc, că viața de vagabond m-a făcut să rezist. De multe ori dormeam pe stradă, să nu mă duc acasă, că-s băieții ăștia cu minți de la gardă. Mama mereu dădea cu subsemnatul și plângea, să spună unde mă ascund, dar săraca nu știa. Gaborii au pus afișe în cartier, că sunt om periculos și pe toți îi disper. Și dacă mă vedeți să nu dați înapoi, să puneți mâna să sunați la 112. Am început să simt gustul banilor, din cauza lor era de atâtea ori să mor. Răutatea și firma mi-au adus bani, dar puterea banului mi-a adus și dușman. Am început să simt gustul banilor, din cauza lor era de atâtea ori să mor. Răutatea și firma mi-au adus bani, dar puterea banului mi-a adus și dușman. Înainte alergai după o fată, acum la 16 ani e deja măritată. Lumea este pe dos, nimic nu mai este frumos, când te legitimează un gabor jegos. Tornătorii îi găsești la orice colț, răduitorii ce le-aș mai trage un glonț, sifonarii ce ai fost cu ei la faptă, își doresc să vadă șmecher împușcat de gardă. Dacă mi-e scris în viață să mor împușcat, asta e mor, dar cu capul ridicat. Destinul omului îl scrie Dumnezeu, eu n-am cum să mă schimb, așa voi fi mereu. Am început să simt gustul banilor, din cauza lor era de atâtea ori să mor. Răutatea și firma mi-au adus bani, dar puterea banului mi-a adus și dușman. Am început să simt gustul banilor, din cauza lor era de atâtea ori să mor. Răutatea și firma mi-au adus bani, dar puterea banului mi-a adus și dușman. Yo-yo! Dani, prințul Banatului, 2016. Am făcut melodia vagabonților care au crescut pe stradă. În ziua de azi trebuie să furi ca să mănânci o pâine, din păcate. Am început să simt gustul banilor, din cauza lor era de atâtea ori să mor. Răutatea și firma mi-au adus bani, dar puterea banului mi-a adus și dușman. Am început să simt gustul banilor, din cauza lor era de atâtea ori să mor. Răutatea și firma mi-au adus bani, dar puterea banului mi-a adus și dușman. Dani, prințul Banatului, așa cum v-am promis, hit după hit, 2016. Viața mea a început cu barbut pe